Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mânghietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și dătătorile de viață, vino și te sălășluiești pentru noi și ne curățește pe noi de toate întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne pricepându-ne din niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpânoi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrășmașii noștri, căci Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrurile mâinilor Tale și mâinile Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine de nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnului Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl prin carele toate s-au făcut, carele pentru noi oameni și pentru o noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioară și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la ceruri și șade de dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care le din Tatăl purcede, cela ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care le-a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez întru iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ceva să fie. Amin. Ca pe Cel ce ești împreună vorbitor cu cei fără de trupuri și cu purtătorii de nevoință, împreună petrecător, adunându-ne cu credință, te lăudăm pe Tine, mina, cerând pace lumii și suflete noastre mare milă. Folositor și ajutător mare, Te-ai arătat lumii
Ta și după mulțimea îndurărilor tale șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești într-un cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată în fără de lege m-a zămesit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată adevărul a iubit cele arătate și cele ascunse al înțelepciunii tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți. Spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucuroase roasele cele smerite. Întoarce-ți fața de către păcatele mele și toate fără de legile mele șterge-le. Inima curată zidește întru mine Dumnezeule și Duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța-vă pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurați-vă limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de ai fi voit jertfă ți-aș fi dat, arderile tot nu le vei binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și arderile tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Întrupându-se cuvântul lui Dumnezeu, s-a luminat făptura și prin trânsul a izvorât mulțimea mucenicilor care au pătimit până la sânge, făcându-se apărători celor neputincioși. Pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te, stea neapusă, bucură-te, rază de nematerialnic foc, bucură-te, lumina celor păgubiți, bucură-te, căderea celor răpitori, bucură-te, taina care destăinuiești nelegiuirea, bucură-te, stavile care oprești rătăcirea, bucură-te, stâlp care împedici necuvința, bucură-te, adânc care pierzi lăcomia, bucură-te, suflare care întărești inimile celor suferinți, bucură-te, mâna care descoperi prădăciunile, bucură-te, lanț care ferici pe făptuitorul celor rene, bucură-te, negură care întuneci gândurile necurate, bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Biruitor grav
darnic te-ai făcut prigonitorilor, celor ce voiau arăpi munca săracului amărât de soartă și a stinge ființa lui, fiind amenințat de întâmplări, pentru aceasta strigăm lui Dumnezeu, aleluia! Cească nelegiuiții, a ne supune sub picioarele lor sfinte, când se pornesc asupra noastră ca valurile mării, ce vin spumegând pe aripile vânturilor turbate, ci să cadă ca spicele țarinii de fața ta, și noi să te binecuvântăm zicând. Bucură-te, nădejdea noastră cea tare, bucură-te, căderea nelegiuiților vrăjmași, bucură-te, îngrădirea nesățioaselor fiare, bucură-te, înfrânarea mândrilor răpitori, bucură-te, că se cutremură cei care calcă poruncile tale, bucură-te, că se ticăloșesc cei ce nu cinstesc minunile tale, bucură-te că se chinuiesc cei ce nu cheamă în ajutor numele tău, bucură-te că se tulbură cei ce te amărăsc, bucură-te că se laudă cei ce îți mulțumesc ție, bucură-te că de mila ta toată făptura se veselește, bucură-te că de îngrozirea ta toți cei ce au greșit se pocăiesc. Bucură-te, izbăvitorul celor umiliți. Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule. Și pacea având în cugetul tău, ai părăsit tabăra Frigiei, nemai putând suferi ca să vezi închinarea la idol. Pentru aceasta, suindu-te la munte cu post și rugăciuni, ți-ai curățit sufletul de păcate și te-ai întărit în credința Domnului nostru Iisus Hristos, cântând, aleluia, aleluia. Păgânii, nemai răbdând urmările tale cele sfinte, prin care se defăima înșelăciunea lor cea idolească, căci propovăduind credința lui Hristos poporului și dovedind că El este Dumnezeu, care face minuni, iar nu pietrele și arama, te-au supus la chinuri pe care le-ai primit cu dragoste, pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te, Cel ce ai fost frecat peste tot trupul cu târsine, bucură-te, Cel ce pe urmă ai fost ars cu foc, bucură-te, Cel ce ai răbdat usturimea ciulinilor, bucură-te că ai fost răpuns peste tot cu sulițe, bucură-te că ai suferit pe tâmpele tale ciocane de fier, bucură-te că și alte munci ai suferit cu răbdare, bucură-te că n-ai cârtit împotriva lui Dumnezeu pentru pătimirea ta, bucură-te mai ales că te-ai luptat cu bucurie împotriva trupului și a sângelui, bucură-te că Alexandria s-a îngrozit de credința ta cea tare, bucură-te că tiranii erau mustrați de cutezarea ta,
Bucură-te că ne mai având cu ce te mai spământa, au poruncit să fii tăiat cu sabia. Bucură-te că mulți din privitori te binecuvântăm zicând, bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Fericita credința răsăritului, ridicând în sfârșit crucea între popoarele păgâne, după căderea tiranilor vrăjmași ai creștinătății, s-a zidit în Alexandria biserica ta sfinte, de către un iubitor de Hristos cetățean, în vremea lui Constantin împăratul, și acolo au fost aduse rămășițele moaștelor tale, cărora ne închinăm cântând, Aleluia! Aleluia! Glas ridicând către tine strigăm, grăbește-te, Sfinte, a ne apăra, nu ne deslipi nădejile de mila ta cea mare, că unde vom năzui afară de tine să ne liniștim, după noi anul păcatelor noastre, după Mântuitorul și Preacurata lui Maică, decât la tine cel ce ai pătimit cu dragoste pentru Hristos și pentru a noastră mântuire, tinde-ți mâna ta spre noi, mucenice Mina, ca să te binecuvântăm cântând așa. Bucură-te, aflătorul lucrurilor pierdute, bucură-te, aducătorul lor în starea în care au fost, bucură-te, lauda cetățenilor cinstiți cu fapta, bucură-te, fericirea neguțătorilor cu bune măsuri, bucură-te, păzitorul neadormit al satelor și al orașelor care suferă de pagube, bucură-te, scăparea celor amenințați de văpaie și de vifor, bucură-te, ușurarea popoarelor ce se amărăsc de nevălirile grozave și de asuprerile nedrepte, bucură-te, povățuitorul drumeților ce te cer în ajutor, bucură-te, izbăvirea oamenilor de moarte năprasnică, bucură-te, scăparea corăbiilor cuprinse de vijelie și de furtuni, bucură-te, mângâierea tot sufletul asuprit și amărât, bucură-te și al nostru apărător grabnic în suferințe, bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Hrană de mântuire vieții noastre, trimite-ne nouă, Sfinte, de la Dumnezeu, ca să nu pierim de mulțimea patimilor ce se îndesesc în noi cu prisosință, că păcătoși suntem, dar care păcat sau ce mulțime de greșeli poate covârși vreodată nemărginita milosivire a lui Dumnezeu, având rugători cetele mucenicilor, cu acelea împreună cântăm, Aleluia! Aleluia! Inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu va urgisi, zice împăratul,
și prorocul David, pentru aceasta smerindu-ne până la moarte, cădem către tine, mare mucenice Mina, să te rogi lui Dumnezeu pentru noi păcătoși, ca să ne liniștească durerile, biruind pe vrășmașii care se luptă împotriva legilor lui. Apropie-te de dar sfinte, apropie-te de noi, cei ce pătimim, ca să slăvim minunile tale cântând. Bucură-te, mișlocitor fierbinte al celor suferinți către Dumnezeu. Bucură-te, stăruitor grabnic către dânsul. Bucură-te, ajutor puternic pentru cei ce păzesc poruncile lui. Bucură-te, nădejde nerușinată a creștinilor. Bucură-te, tămâie bine primite la cer în rugăciune. Bucură-te, vas ales al preasfintei trăimi. Bucură-te, cel ce nu voiești răutățile oamenilor. Bucură-te, cel ce plângi pentru nepriceperea lor. Bucură-te, cel ce pururea îi îndemn la fapte bune. Bucură-te că îi povățuiești a viețui în unire și dragoste. Bucură-te că pe mulți ai adus la pocăință. Bucură-te că pentru toți te rogi pururea. Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Evreul care era suprit de creștin prin tăinuirea banilor ce îi lăsase spre păstrare la el până la întoarcerea sa, s-a botezat văzând minunea când i-ai descoperit adevărul, iar creștinul, îngrozindu-se de fapta ce făcuse spre vătămarea sufletului pentru iubirea de argint, s-a pucăit strigând lui Dumnezeu: Aleluia! Aleluia! Pe călcătorul de jurământ creștin și vicleanul prieten al iudeului, ieșind din biserica ta, unde mărturisise neadevărul, că nu are știință de acei bani, l-a răpit calul și pierzând în cale inelul și o cheiță, cu acelea tu te-ai arătat temei lui acasă, ca să trimită bărbatului aurul iudeului, precum a și urmat și îndată s-a descoperit vicleșugul, de aceea cântăm ție. Bucură-te, vădirea vicleșugului tăinuit, bucură-te, aflarea aurului răpit, bucură-te, rușinarea faptelor rele, bucură-te, amărăciunea urmărilor, bucură-te, împlinirea datoriilor credinței, bucură-te, creștinătorul iudeului rătăcit, bucură-te, pocăința creștinului pierdut, bucură-te, lauda bisericii răsăritului, bucură-te, întristarea neamului iudeilor, bucură-te că prin a ta minune s-a arătat puterea darului, bucură-te că prin a ei lucrare două suflete s-au izbăvit, bucură-te, vrednicule lăudător al lui Hristos, bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! La
lanțurile fermecătoare ale diavolului, cu care înfășură sufletele cele slabe, spre a le trage la el, cum s-ar putea sfârâma de nu am avea cugetul lucrător spre mântuire. Acesta, dar, întărindu-se de către puterea sfinților mucenici aleși de Dumnezeu, risipește negura înșelăciunii și desleagă legăturile vicleanului prin pocăință, cântându-i Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Slavă ție, Împărate Sfinte, Dumnezeule Atotputernice, care dintre noi oamenii și pentru noi ai ales pe Sfinții Tăi mucenici și apostoli, ca să ne izbăvească de cursele vrăjmașului și să ne împărtășească de bunătățile Tale cele nemărginite, că în acest chip să preaslăvească numele Tău cel întru tot sfânt și să cântăm: Bucură-te, Sfinte Mina, cel de toți iubit, bucură-te, mucenic prea fericit, bucură-te, luptător neostenit, bucură-te, viteaz neobosit, bucură-te, cuget neprihănit, bucură-te, privighetor neadormit, bucură-te, doctor iscusit, bucură-te, judecător nemituit, bucură-te, sprijinitor nepărtinitor, bucură-te, dar nesfârșit, bucură-te de daruri dătătorule, bucură-te de multe minuni făcătorule, bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Numele Tău, mai mult decât oricare altul dintre sfinți, s-a făcut creștinilor mai dorit, Sfinte Mina, pentru alegerea, aflarea grabnică și îndestularea a orice păgubiri suferite de dânsii, pentru care și astăzi, pătimind, cei ce stau înaintea Sfintei Tale icoane cu credință, se roagă a se milostivi spre ei, mângâindu-i și îndeplinind cererea lor ca să-ți aducă laudă cântând lui Dumnezeu: Aleluia! Aleluia! Obosiți de valurile întâmplărilor ce vin asupra noastră, nu ne putem lupta și nici nu suntem vrednici de milostivire, pentru că pocăință nu avem. Aduncindu-ne în gânduri și în fapte urâte, pentru aceasta cădem înaintea Ta să ne izbăvești de ispitele ce ne apasă și să ne întărești în dragostea lui Dumnezeu, ca să scăpăm de vrăjmași și să-ți cântăm: Bucură-te, turn de tărie, bucură-te, rază de bucurie, bucură-te, ancoră tare, bucură-te, zid de scăpare, bucură-te, gând întăritor, bucură-te, liman izbăvitor, bucură-te, lumină sfântă, bucură-te, armă nebiruită, bucură-te, înger ceresc, bucură-te, dar dumnezeiesc, bucură-te, apărătorul creștinilor, bucură-te, miluitorul săracilor, bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, Sfinte Mina! Patimile cu care Tu ai pătimit să ne fie în ajutorul patimilor noastre și rănile trupului Tău acoperământ durerilor ce ne tulbură toată odihna, dă-ne dar în primejdii răbdarea Ta, Sfinte, ca prin trânsa să dobândim mântuirea sufletului și întărirea neputinților noastre spre a cânta lui Dumnezeu: Aleluia! Aleluia! Cu
sângele Tău cel scurs pentru dragostea lui Hristos, spală întinăciunea păcatelor noastre prea fericite și cu mulțimea minunilor schimbă cugetele celor ce ne prigonesc, spre a nu fi osândiți cu nedreptate și să nu întunece adevărul pricinilor ce avem după a lor plăcere, că Tu ești cel care descoperi toate nelegiurile și Ție se cuvine a cânta. Bucură-te mângâierea celor asupriți în judecăți, bucură-te biruința ostașilor ce se luptă pentru dreapta credință, bucură-te pământ roditor de fapte bune, bucură-te floare frumoasă din părțile Siriei, bucură-te mărgăritar ales de Dumnezeu, bucură-te trandafir mirositor între spinii idolești, bucură-te piatră scumpă din comorile Egiptului, bucură-te dar prin care s-a împlinit menirea magilor de la răsărit, bucură-te cedru crescut între cedrii Libanului, bucură-te câmp adăpat de apele Iordanului, bucură-te strajă neadormită mănăstirilor din Muntele Sfânt, bucură-te povățuitor osârdnic al celor ce merg la mormântul Mântuitorului, bucură-te Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te Sfinte Mina, mult pătimitorule! Rămășițele călătorului omorât de gazda făcătoare de rău spre a-i lua aurul cu care mergea la biserica ta, tăindu-l bucăți și îngropându-l în grădina sa, Tu l-ai dezgropat a doua zi, întrupându-l precum a fost și dându-i viață. De această minune, îngrozindu-se, ucigașul a căzut la picioarele tale cu lacrimi, rugându-se să nu-l pierzi. Iar călătorul trezit ca din vis după moarte a dat lui Dumnezeu laudă cântând, Aleluia! Zadarnică a fost sârguința vinovatului de a ascunde uciderea străinului, pe care, noptând la dânsul, a găzduit, că tu, urmându-i nevăzut pentru dragostea ce avea către tine, te-ai arătat a doua zi ca un ostaș împărătesc, cerând să-ți dea pe călător, despre care, tăgăduind care avea căștiință, tu i-ai descoperit fapta și l-ai mostrat cumplit. Pentru aceasta cântăm ție. Bucură-te, minune, mai presus de toate minunile, bucură-te, cel care ai primit darul de a întrupa și a da viață trupului tăiat în bucăți. Bucură-te că vinovatul s-a îngrozit de puterea ta, bucură-te că cel ucis, necunoscând de ce este mustrat, acela s-a spăimântat. Bucură-te că fapta aceasta n-ai voit să o descoperi îndată. Bucură-te că prin economia ta amândoi se găseau în uimire. Bucură-te cel prin care cărătorul și-a îndeplinit voința închinându-se ție. Bucură-te că și făgăduințe lui a urmat aducând în biserica ta mari daruri. Bucură-te, mângâietorule al tuturor celor ce aleargă la tine! Bucură-te, mărită izbăvitor al celor ce te cinstesc! Bucură-te, înzestrătorule al fetelor sărace! Bucură-te, ușurătorule al celor căzuți în datorii grele! Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Taina aceasta mare a Sfintei Prunii, care prin tine s-a săvârșit mina, putându-se reface trupul cel tăiat în bucăți al cătorului ucis și a fi adus iarăși la viață, este de nepătrus, pentru care, minunându-se de darul ce ți s-a dat ție de la Dumnezeu,
cu credință cântăm, Aleluia! Iubitorul de sine, Eutropie, făgăduindu-n vase de argint pentru biserica ta și făcând două deopotrivă, acel cu numele tău i s-a părut mai frumos decât acel pentru dânsul, drept care a hotărât să-l oprească pentru sine. Tu însă, nesuferind înșelăciunea aceasta, ai luat vasul de la sluga lui, că se spăla în corabie și cu dânsul dinpreună l-ai ținut în mare până când s-a mostrat Eutropie însuși de lăcomia sa. Pentru aceasta cântăm ție. Bucură-te că îndată ai scos pe sluga cu vasul din mare, bucură-te că sluga s-a înfățișat stăpânului său întreg și nevătămat. Bucură-te că el, mulțumind lui Dumnezeu, a și dus vasul la biserică. Bucură-te, mustrătorului Eutropie, pentru îndrăzneala ce făcuse. Bucură-te, îndreptătorul purtării sale, cere lacome. Bucură-te, scăparea slugii de la moarte pentru nevinovăția sa. Bucură-te că prin aceasta ai vrut să arăți puterea adevăratei credințe. Bucură-te că pentru faptă, iar nu pentru lucru, ai înfrânt voința cea rea. Bucură-te că lui Dumnezeu s-a adus prin aceasta laudă. Bucură-te că numele lui s-a preaslăvit prin facerea minunilor tale. Bucură-te că pentru dânsul ai pătimit casă și biruiești cu dânsul. Bucură-te, mucenice prea folositorule. Bucură-te, sfinte Mina, mult pătimitorule. Bucură-te, sfinte Mina, mult pătimitorule. Văzându-se Sofia, o femeie oarecare din părțile Fecozaliei, care venea la biserica ta să se închină, amenințată a fi batjocorită pe cale de către un oștean, a cerut de la tine ajutor cu glas și îndată a izbăvit-o de năvălirea aceluia, vădindu-l cu rușine către mai mulți, după care femeia a dat lui Dumnezeu laudă cântând, Aleluia! Aleluia! Șchiopul și o femeie mută, care de mult timp stăteau lângă biserica ta cu alți bolnavi, așteptând vindecarea, te-au văzut la miezul nopții zicând, Șchiopule, scoală pe femeia aceea și mergi de aici, la care cuvinte mâhnindu-se șchiopul, pentru că s-a crezut depărtat de tine, nu făcea nicio mișcare. Tu însă, repetând porunca, el a trebuit să asculte și îndată s-au văzut amândoi vindecați, pentru aceasta cântăm ție. Bucură-te că șchiopul spământându-se a fugit, bucură-te că muta spământându-se a vorbit, bucură-te că și alți bolnavi ai tămăduit, bucură-te că pe necredincioși ai smerit, bucură-te că pe iubitori de Hristos ai veselit, bucură-te că pe străini ai adăpostit, bucură-te că pe flămânzi ai hrănit, bucură-te că pe vădve le-ai miluit, bucură-te apărătorul celor din primejdii, bucură-te, îndestulătorul celor prădați, bucură-te, izbăvitorul Sofiei, bucură-te, mângâietorul celor asupriți, bucură-te, sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, sfinte Mina, mult pătimitorule!
fericite, mucenice Mina, ascultă rugăciunea noastră ce te aducem din toată inima, ca să ne izbăvești pe noi de boli și de primejdi, spre a cinsti pomenirea ta și a mărturisi minunile pe care cu puterea darului Sfântului Duh le faci nouă celor ce cu credință cântăm. Aleluia, aleluia, aleluia. Fericite, mucenice Mina, ascultă rugăciunea noastră ce te aducem din toată inima, ca să ne izbăvești pe noi de boli și de primejdi, spre a cinsti pomenirea ta și a mărturisi minunile pe care cu puterea darului Sfântului Duh le faci nouă celor ce cu credință cântăm. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O prea fericite mucenice Mina, ascultă rugăciunea noastră ce te aducem din toată inima, ca să ne izbăvești pe noi de boli și de primejdi, spre a cinsti pomenirea ta și a mărturisi minunile pe care cu puterea darului Sfântului Duh le faci nouă celor ce cu credință cântăm. Aleluia, aleluia, aleluia. Întrupându-se cuvântul lui Dumnezeu, s-a luminat făptura și printrânsul a izvorât mulțimea mucenicilor care au pătimit până la sânge, făcându-se apărătorii celor neputincioși. Pentru aceasta îți cântăm: bucură-te, stea neapusă, bucură-te, rază de nematerialnic foc, bucură-te, lumina celor păgubiți, bucură-te, căderea celor răpitori, bucură-te, taina care destănuiește legiuirea, bucură-te, stavile care oprește tăcirea, bucură-te, stâlp care împiedici necuvința, bucură-te, adânc care pierzi lăcomia, bucură-te, suflare care întărești inimile celor suferinți, bucură-te, mâna care descoperi prădiciunile, bucură-te, lanț care ferici pe făptuitorul celor rele, bucură-te, negură care întuneci gândurile necurate, bucură-te, Sfinte Mina, mult pătimitorule! Bucură-te, Sfinte Sfinte și într-o tot lăudate, mare mucenice Mina și de minuni făcătorule, primește această rugăciune de la mine, nevrednicul robul tău, căci către tine, ca la un adevărat izvor de tămăduiri și grabnic folositor și ajutător pe-a minunat, scăpăm noi nevrednici și ticăloși și către sfânt chipul icoanei tale cu lacrimi fierbinți ne rugăm ție. Vezi-ne, Sfinte, paguba noastră, vezi-ne sărăcia și ticăloșia noastră, vezi-ne bubele și rănile trupului și sufletului nostru. De aceea ne rugăm ție, fericite și sfinte, mare mucenice Mina, grăbește-te să ne ajuți cu neîncetatele și sfintele tale rugăciuni și să ne sprijinești pe noi, robii tăi. Ia aminte la suspinurile noastre și nu ne trece cu vederea pe noi ticăloși și scârbiți, căci știm, Sfinte, a lui Dumnezeu,
că de-ai și pătimit munci grele și chinuri înfricoșătoare de la cei fără de lege, pentru dragostea lui Hristos. Dar și prin acele suferințe astăzi viețuiești luminat și ai aflat dar de la Dumnezeu. Fiindcă ne-am încredințat că și după mutarea ta din această viață trecătoare, cine a năzuit la Sfântă Biserica ta și cu credință ți s-a rugat, nu a rămas neajutorat. Căci cine te-a chemat pe tine într-un ajutor și nu l-ai auzit? Sau cine te-a chemat pe tine de minuni făcătorule și tu l-ai trecut cu vederea? Sau cui în pagube fiind și alergând spre ajutorul tău, nu l-ai descoperit în paguba lui? Minunile și ajutorul tău ne-au făcut și pe noi, ticăloși și scârbiți, să alergăm la ajutorul tău. Am auzit de negusătorul acela din pământul Isauriei, care venea la biserica ta spre rugăciuni, nu numai că ai vădit pe ucigașul său și l-ai scos din paguba lui, dându-i îndărât punga cu galben, dar o minune, că și din mort și tăiat în bucăți, tu l-ai vindecat și l-ai făcut sănătos. Asemenea și lui Eutropie, din mare i-ai scos sluga cu vasul cel de aur ținut în mâini, fiindcă îl făgăduise bisericii tale. Tot așa și femeia Sofia, care venea spre închinare în sfânt lăcașul tău, nu numai că a fost izbăvită de ostașul acela ce o selea spre păcat, dar și pe ostaș după cuvință l-ai certat, la fel și schiopul care venea la biserica ta cea sfântă spre închinare, cu rugăciunea îndată l-ai tămăduit. Asemenea și femeii celei mute, i-ai deschis graiul și vorbea curat. De asemenea, atunci când iudeul dăduse prietenului său creștin o pungă cu galbeni, pe care creștinul tăgăduia că a primit-o, jurând pentru aceasta chiar în biserica ta, tu nu numai că ai izbăvit pe creștin de jurământ, dar și evreul, văzând minunea ta, a crezut în tine și a venit la credința creștină. Aceste minuni ale tale, Sfinte Mina, ne-au făcut pe noi a crede că la oricare facere de bine ești gata ajutător și gravnic folositor și minunat. De aceea, încredințat fiind, că tot cel ce aleargă la tine cerând cu credință ajutor, nu-l treci cu vederea. Pentru aceasta și noi credem că tu același ești, Sfinte, ca atunci și astăzi, că oricine alerga la tine nu s-a întors neajutorat. Pentru aceasta și noi acum, fiind scârbiți și în pagube, alergăm către tine cu credință și cu lacrimi, îngenunchind ne rugăm ție, Sfinte și Mare Mucenice Mina, ca să te rogi lui Hristos, Fiul lui Dumnezeu, pentru noi păgubașii și scârbiții, celui ce n-a trecut cu vederea rugăciunea ta cea mucenicească, ci te-a ascultat și te-a întărit și te-a primit în cereștere lăcașul. Către acela roagă-te ca să fim și noi ajutați și miluiți pentru rugăciunile tale și din pagube și din necazuri să fim izbăviți, ca să lăudăm și bine să cuvântăm și să slăvim într-o tot lăudatul și preaputernicul tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Mucenice Mina,
cântăm. Bucură-te, Sfinte Mină, mult pătimitorule. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne, Ție, auzi-ne și ne miluiește. Sfințitul Părintele nostru Teofan, Arhiepiscopul Iașilor și Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, și pentru toți frații noștri, cei întru Hristos. Pentru binecredinciosul popor român de pretutindenea și conducătorii săi, pentru mai mari orașelor și ai satelor și armata țării noastre, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor, robilor lui Dumnezeu, ctitorii, slujitori, închinători și binefăcători ai Sfântului locașului acestuia. Spre robii Tăi, pelerini și binecredincioși creștini și toți cei care sunt în călătorie și toți cei care vor călători și le iartă lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie, binecuvintează bunăvoirea cererilor. Ieșirile și intrările călătorilor le îndreptează, cu sârguință te rugăm, auzi-ne și ne miluiește. Și al trupurilor, cu milință și cu zdrobire de inimă cădem către Tine și suspinând strigăm Ție, vindecă durerea, tămăduiește patimile sufletelor și ale trupurilor robilor Tăi, ale celor care sunt bolnavi în spitale și pe la casele lor, și ca un bun iartă-le lor toată greșeala de voie și cea fără de voie. Contenește boala, ușurează toată patima și toată neputința, încetează răceala, potolește ferbințeala, tinde mâna Ta cea tare și ridică-i din patul durerii, precum oarecând pe fica lui Iair și sănătoși îi arată.
rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Ca să iubim prevrăjmașii noștri și bine să facem celor ce ne urăsc pe noi, după putere să o împlinim cu din adinsul, ne rugăm, întoarci ca un milostiv vicleșugul tuturor dușmanilor noștri în dragoste și în păcare și spre toată bunătatea, iar gândul lor spre biserica ta, ca nu răutățile lor să piară, rugăm-ne ție întru tot, milostive Doamne, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Niște robi nevrednici cu frică și cu cutremur, mulțumim milostivirii tale, Mântuitorule și Stăpânul nostru, Doamne, pentru binefacerile tale pe care cu îmbelșugare le-ai revărsat asupra robilor tăi. Cădem înaintea ta și ca unui Dumnezeu ți-aducem doxologie și cu umilință strigăm, izbăvește din toate nevoile pe robii tăi, și ca un milostiv totdeauna împlinește dorințele noastre ale tuturor. Cu din adinsul ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, asupra inimilor robilor tăi, care sunt lipsite de dragoste și de unire și împresurate de spinii urii și altor păcate. O picătură din harul preasfântului tău Duh, coborând peste dânsele să le roreze în chip bogat, ca să aducă roade bune și din dragostea cea către tine să sporească în fapte bune și să viețuiască în dragoste și în unire. Cu sârguință te rugăm, ca pe un dătător de bine și Dumnezeu al nostru, de grab ne auzi și cu iubire de oameni îi miluiește. Doamne, niște robi nevrednici, cădem către tine, Mântuitorule, și cu umilință strigăm, iartă-i și miluiește pe robii tăi care stau înaintea ta, pe toți pelerinii și pe toți binecredincioși și creștini, și toată dorința și cererea lor fă să fie după voia ta, că numai tu singur, bunele știutorule al inimilor, știi toate cele ce sunt de folos robilor tăi.
rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să audă glasul rugăciunii noastre a păcătoșilor și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe și milostivi nouă, Stăpâne, pentru păcatele noastre și ne miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Preacuvioase Părinte, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, cu ale Sfântului Mare Mucenic Mina, mult pătimitorul, a cărui sfântă pomenire o săvârșim, ale Sfinților și Drepților Dumnezeiești Părinți Ioachim și Ana și cu ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin.